Salut! Episodul acesta, ca și cel anterior, este tot despre un echipament Shelly Bluetooth. În acest caz avem acest contact magnetic numit Shelly Blue Door Window. Ca orice echipament Bluetooth, pentru a-l conecta la sistemul nostru Wi-Fi și a comunica cu cloud-ul, avem nevoie de un gateway Bluetooth. Se poate folosi un astfel de gateway sau se poate folosi orice modul de la Shelly de la generația Plus încoace. Pentru că este un echipament folosit în general la ferestre, am să folosesc astăzi acest Shelly 2 Plus ca gateway care este conectat la acest motor de rulou. Bun. Înrolarea echipamentului în aplicația Shelly este destul de simplă. Apăsând această tastă, Add via Bluetooth, trebuie să aveți Bluetooth-ul telefonului activat. Am să apăs o tastă pentru a transmite pe Bluetooth o informație. Acesta este. OK. Press device button. Încă o dată. O să-i dăm un nume. CM. OK. În acest moment îmi pot alege care dintre echipamentele din sistemul meu să funcționeze ca gateway. Am să las partea de rulou și am să-l trec aici în camera test. Save. OK. În acest moment apare aici în listă. Să mai trimit o informație și se poate vedea. În momentul în care îl deschid, am Open. În momentul în care îl închid, Closed. Bun. După cum se poate vedea constructiv, este destul de subțire. Și o să vi-l arăt comparativ cu un echipament de la Sonoff. Da, magnetul este ceva de genul ăsta, comparativ. Iar partea, da, deci puteți vedea cam atât de subțire. Bun. Încă un lucru comparativ cu alte echipamente, pe lângă starea pe care o vedeți aici, închis sau deschis, acest echipament mai citește câteva date, precum iluminarea, după cum se vede 95%, da? Mi-arată bateria și înclinarea. Adică acest echipament, dacă îl puneți așa pe geam, da? Va fi deschis, iar în momentul în care se înclină, puteți vedea, arată 28,2 grade. Deci, acest contact magnetic nu doar că recunoaște un geam deschis sau închis, dar recunoaște și dacă este deschis sau este rabatat. În acest moment 52 de grade. Bun. În meniu, în prima fază, numele se poate edita. Aveți aici iluminare, baterie și înclinare. Aici aveți un last reporter, da, care este ruloul. Acum câteva secunde și starea lui, dacă este closed sau open. Bun. Mai departe, notificări. Aici în partea de timestamp vedeți când a fost deschis și când închis. La setări se poate modifica cardul, cum să fie văzut, se poate exclude din activități, da? Se poate share-ui, iar la setări firmware version și factory reset. Și aici câteva informații. Aici aveți MAC address și spre finalul clipului o să vă arăt la ce vă ajută și acest MAC address. Bun. Device model și cam atât. Bun. Două lucruri importante pe care să le aveți în vedere. În primul rând, înclinarea. După cum vedeți, apropiu mai mult, în acest moment este 0, da? Dar este 0 și în acest moment. Deci dacă îl instalați așa și se deschide, da, aveți tot o înclinare 0, iar dacă îl instalați așa, da, deschideți, este tot o înclinare 0. Dar dacă îl deschid și îl rabatez, de exemplu, aici la 90 de grade, după cum se vede, este undeva la 80 și ceva de grade. Deci îl puteți instala cum doriți. În momentul în care se închide, se resetează la 0 grade. Da? Luați în calcul când vă creați scenarii că această iluminare se modifică doar în momentul în care echipamentul
se deschide. Dacă vreți să creați un scenariu ca data trecută, ca în momentul deschiderii, dacă iluminarea este sub o anumită valoare, adică este întuneric în cameră, doar atunci se va aprinde becul, puteți să folosiți acest lucru. Nu puteți folosi contactul pe post de senzor crepuscular. Bun, acum mă gândesc să încercăm și un scenariu cu acest echipament și pentru asta no scene plus add condition, să zicem time-based, once, astăzi la ora 11, acum avem 25, să zicem 27. Ok. And device-based, test cm door state open. Atunci notify action, să zicem phone notification, standard, save, next, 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 global, alegeți un nume, done, save. Ce am creat aici, la ora 11:30, dacă acest contact este deschis, adică fereastra este deschisă, să primesc o notificare. Asta înseamnă că seara, de exemplu, după o anumită oră, dacă am uitat o fereastră deschisă, mă poate notifica pe telefon. Bun. Și fereastră deschisă. În concluzie, îmi pot crea un astfel de scenariu în care dacă am uitat fereastra deschisă seara târziu, să fiu notificat. Bun. Acest scenariu rulează o singură dată, dar se poate reprograma pentru a rula în fiecare zi. Pentru că am folosit Shelly 2 Plus ca gateway, mă gândeam și la un scenariu cu rulou. Adică, în momentul în care acest contact se deschide, să deschidă rulou. Adică dimineața, dacă vreți să aerisiți camera, în momentul în care deschideți fereastra, să se ridice și rulou. Și pentru asta test rulou. Rulou este în acest moment 39%. Acolo. Aici, cum v-am arătat, am Shelly 2 Plus și în spate este motorul. Da. În acest moment rolul se va deschide și pentru că nu pot să-l manevrez și din partea cealaltă, am să-l închid aici de la tastă. Da? Și în acest moment este deschis. Bun, și acum câteva lucruri pentru cei mai pasionați dintre voi. Am aici acest contact magnetic și aici am un Shelly 1PM. Ce vreau să vă arăt este că nu e obligatoriu să folosiți aplicația și să înrolați acest echipament prin cloud într-unul dintre echipamente Shelly. O puteți face direct. Am mai vorbit despre asta și în alte clipuri. Acest Shelly 1PM îl vedeți aici, iar dacă intru pe el, aici la partea de scripts, rulez pe el un script pe care l-am numit BT Proxy. Iar dacă deschideți Open Library, găsiți de la Shelly diferite scripturi gata programate. Dacă intru aici la editare, în partea de sus se vede scriptul, iar în partea de jos este o consolă. Să dau clear. Ok. Asta este un script care ascultă echipamentele Bluetooth din zonă. Și în momentul în care îl deschid, received de 2 ori, cum se vede aici, este într-un format JSON. De data asta am în prima fază, da, illumination, window, rotation și așa mai departe, toate datele de la echipamentul meu, de la contactul magnetic, dar între timp am prins și BT Home version 2, cum se vede battery, temperature și humidity.
Ceea ce vedeți aici mai jos este un astfel de echipament pe care l-am flashuit cu BT Home și pot să-l citesc cu ajutorul acestui modul. După cum vedeți, și diferă și adresele MAC. Unul este cu A4C1 și contactul nostru magnetic este 7CC6. Dacă vreți, la contactul magnetic, cum vă spuneam aici, se vede 7CC6 4D. Odată ce puteți citi starea acestui contact magnetic direct într-un astfel de Shelly, de aici puteți să-l comandați fie acesta, fie unul din rețea, fără a utiliza nici măcar aplicația Shelly, fără a utiliza scenarii și așa mai departe. Dacă toate aceste informații v-au adormit și vreți să-mi faceți cinste cu o cafea, aveți un link de PayPal mai jos în descriere. Puteți susține acest canal prin like, share, subscribe și comentariile de mai jos. Cei interesați de servere, aveți adresa mea de e-mail în descrierea acestui clip. Mulțumesc pentru vizionare și vă salut!